oamenii. Bună seara tuturor! O să vă rog să mă ajutați cu distribuirea în toate conturile și toate grupurile. Este extrem de important ceea ce o să vă spun în acest live. Este inacceptabil ceea ce se întâmplă în România. Globaliștii pun mâna pe bisericile noastre sfinte, cu ajutor din interiorul bisericii, evident, la comandă politică. Vă rog frumos, este urgent, pentru că dacă ne atacă ortodoxia, dacă ne atacă credința și ne atacă bisericile, s-a terminat cu România. Și deja atacul este inacceptabil, cu grave repercursiuni. Vă rog frumos, anunțați-vă prin telefon toți, pentru că mi este foarte clar că urmează vremuri turburi în România dacă vom lăsa să se întâmple acest lucru. Este exact starea de urgență refăcută, dar în alt mod. Este un război psihologic continuu și este un atentat la rădăcinile românești, la națiunea română, la matca română. Distribuiți peste tot, vă rog frumos, anunțați-vă prietenii, pentru că este un live extrem de important. O să încerce să-l șteargă, înregistrați-l voi, vă rog, din tot sufletul, pentru că ceea ce veți afla acum nu o să aflați de la nimeni niciodată. Nimeni nu are curaj să spună, nimeni nu are curaj să lupte, pentru că luptăm cu o hidră și nimeni până acum n-a avut curajul să spună ceea ce se întâmplă în sânul bisericii, cum sunt distruși preoții și călugării care luptă pentru românism și pentru nația română, cum politicul și-a înfipt tentaculele veninoase în biserică, banii care se scurg de la politic în biserică pentru a se distruge tot ce înseamnă ortodoxie și credință și pentru a fi preluat tot ceea ce înseamnă credința de către globaliști. Este un act mărșav la adresa suveranității poporului român. Eu am mai avertizat într-un live în urmă cu o lună că dacă nu vă potoliți, domnilor din biserică, pentru că nu pot să vă spun înalt preasfințiți cei care acționați așa, ci sunteți domni din biserică, da? Eu voi începe să fac ceea ce ar trebui să faceți voi din interior și să instig preoțimea și călugărimea la curățenie în sânul bisericii. V-am spus să luați labele de pe Frăsinei. Cred că nu știți ce ați declanșat. Mănăstirea pe Frăsinei, pentru cine nu știe, este atosul românesc. Mănăstirea Frăsinei nu aparține bisericii ortodoxe române. Este biserică de obște și nu poate să intervină aici niciun înalt ierarh, nici al Vâlcii, nici al Olteniei, nici Daniel, nici nimeni. Să vă intre bine în cap că noi, românii, suntem stăpâni pe tot ceea ce înseamnă terenurile și clădirile bisericii. Voi nu aveți de unde să aveți bani decât de la noi. Noi am cotizat și pe terenurile voastre, noi am cotizat pe clădirile voastre, noi suntem stăpâni. Să vă intre bine în cap! Sau mai vreți o secularizare? Că de-aia v-a făcut-o Alexandru Ioan Cuza. De mizeriile și aranjamentele politice pe care le-au făcut nenumărați înalți ierarhi în sânul bisericii. Eu v-am spus să luați ghearele de pe biserică. Biserică înseamnă Hristos. Nu vă mai arogați înalți ierarhi. Voi care o faceți, că sunt alții care sunt extraordinari, luptă și pe care încercați să-i dați jos. Voi ăștia care v-ați făcut pact cu dracu, cu globaliștii
Și am înțeles, la solicitarea USR-ului ați început să distrugeți ortodoxia de la Mănăstirea Frăsinei. De o lună de zile un monstru scandal. Mănăstirea Frăsinei are un legământ al părintelui Calinic, care a spus foarte clar că femeile nu au ce căuta sus la Mănăstirea Frăsinei, care este exclusiv de călugări. Aici veneau oameni din toate colțurile României și ale lumii. Aici există un om aproape sfânt, Părintele Ioanichie, pe care în urmă cu o lună IPS Varsanufie, la comanda lui Ioan, IPS Ioan al Craiovei, Irineu, pardon. Irineu, Mitropolitul Olteniei, la solicitarea USR-ului s-au năpustit pe Mănăstirea Frăsinei să o desfințeze, să o facă biserica de jos din Muiereasca, să o facă biserică de mir. Să vă înțelegeți anumite lucruri. Biserica de mir înseamnă că are un preot care este căsătorit, își face parohia acolo. Muiereasca are, deci comuna Muiereasca are două biserici de mir. Biserica aceasta, care este de jos de la Frăsinei, este locul în care femeile au dreptul să vină și aici se vorbea foarte mult cu Sfințitul Ioanichie, la care vin și eu. Este părinte duhovnic, un om extraordinar, un călugăr care are 92 de ani, care a opus rezistență în perioada pandemică, nu a permis poliției să intre, a interzis masca și vaccinarea în mănăstire, de-aia v-ați năpustit asupra lor, năpârcilor! Ce vreți, mă, să vă pun poporul împotrivă? Vreți să venim peste voi la Mitropolia Olteniei și la Arhiepiscopia Vâlcei să facem revoluție cu voi? Asta vreți? O fac! Nu vă e rușine, nemernicilor care sunteți, năpârcilor vânduți puterii! De o lună de zile v-ați dus peste oamenii ăștia, l-au destituit din funcția de stareț pe Părintele Ioanichie, care are 92 de ani, un om extraordinar care e mult prea bun și nu vrea probleme. De o lună de zile oamenii din Muiereasca fac aici proteste după proteste. Au desfințat bucătăria mănăstirii și au impus mâncare de catering. Ce cauți tu, Biserică Ortodoxă Română? În al preasfințite, fericitule Daniel, știi ce se întâmplă la Frăsinei? Știi că călugării nu mai au voie să coboare în afară de Părintele Ioanichie și cum îl cheamă? Și încă un părinte, călugări sunt singurii care au voie sâmbăta și duminica să coboare. În rest, mâncarea care se dădea credincioșilor și celor care noptau aici se comandă la o firmă de catering. E firma voastră, mă, trebuie să vă îmbogățiți? Cât vă mai vreți, mă, că n-aveți ce face? Ce faceți, bă, cu atâția bani și cu atâtea tălăși de aur la gâtul vostru? Vă trebuie Iisus să vă dea cu biciul în voi? Biciui-vă Dumnezeu să vă biciuiască! Voi nu puteți fi numiți preoți! Este inacceptabil ceea ce faceți! Huliți tot ce înseamnă ortodoxie și vă bateți joc de atosul românesc! Oameni buni, săriți pe ei! Eliberați Frăsineiul, așa ceva este inacceptabil. Am fost aici, bucătăria este goală, nu mai are voie niciun călugăr să gătească, nu mai e voie să nopteze nimeni la Mănăstirea Frăsinei. Păi voi nu aveți jurisdicție pe Frăsinei, Frăsinei e mănăstire de obște, este clădirea întregii obște din Muiereasca. N-aveți dreptul să veniți voi ca să-ți spui ce, domnule Varsanufie, nepotul dumitale? Nepotul dumitale la biserică aici, să faci biserică de mir? De ce? Cât a plătit? Trebuie să-ți pui neamurile în funcție, crezi că nu mă bag în biserică? Mă bag, mă! Că sunt și banii mei aici, sunt și banii fiecărui om care am venit și am donat. De ce? Pentru că Frăsineiul nu dona la Oltenia, la Mitropolia Olteniei și la Arhiepiscopia Vâlcei. Eu v-am avertizat că dacă nu vă potoliți, încep jihadul, curățenia în biserică. V-ați bătut joc de nenumărați preoți care au fost alături de poporul ăsta. V-ați bătut joc de călugări care au fost...